încrederii în proiectul european. Distincția este însoțită și de un premiu în valoare de 10.000 de euro, pe care șeful statului a decis să-l doneze în scop caritabil Fundației Un Copil o Speranță, care derulează proiecte în domenii precum sănătatea, educația și asistența socială, printre acestea aflându-se și programe pentru sprijinirea copiilor diagnosticați cu autism și sindromul Down. Acest premiu se decernează începând cu anul 1996 unor personalități care s-au făcut remarcate în politică, afaceri, societate și cultură, care promovează pacea, libertatea, respectarea legii și democrația. Printre laureații premiului se numără fostul cancelar german Helmut Kohl, fostul președinte al Statelor Unite ale Americii George H.W. Bush, dar și președintele Comisiei Europene Jean-Claude Juncker. În București continuă caritabil festival, aflați deja la cea de-a doua ediție, ce își propune evenimentul ce are loc la Muzeul Țăranului Român, aflând de la Vlad Ilicevici, unul dintre organizatori. Este un festival caritabil. El își propune achiziționarea unui aparat mecanic pentru nou-născuți. Anul ăsta este un eveniment care ține 4 zile. Seara sunt concerte, dar sunt în același timp și proiecții de film, ateliere creative pentru copii, ateliere de animație și proiecții de film. În seara asta vom avea 3 concerte: El Madre, cu Antune și Luiza Zan cu Iulian Pavelescu, iar duminică vom avea din nou 3 concerte: Gramofon, Maria Răducanu și Sim Factory Orchestra, dirijată de Tiberiu Soare. Apasă una reporterul nostru, Alex Pusică. În București continuă Salonul Internațional de Carte Bookfest, care se află la cea de-a 13-a ediție. Printre lansările zilei se numără romanul Lincoln, între vieți al scriitorului american George Saunders. Cartea tradusă la Humanitas Fiction de Radu Paraschivescu a primit în 2017 prestigiosul Man Booker Prize. La ora 16, Flaviu George Clădescu își lansează Perechea Dragoste, Perechea Moarte, un roman inspirat din tragedia de la Clubul Colectiv. La 17:30, jurnalistul Marian Voicu, premiat pentru documentar de către Asociația Corespondenților ONU, îi va prezenta publicului ultima sa carte, Matrioșca mincinoșilor, Fake News, Manipulare, Populism. Cartea analizează utilizarea știrilor false, a dezinformării și propagandei de către entități statale și non-statale în scopul promovării anumitor narațiuni. Mihaela Helmis a stat de vorbă cu autorul. Cred că trăim într-o lume din ce în ce mai complicată, pentru că mi se spune că trăim în post-adevăr, consumăm adevărul alternative, mi se spune că trăim în poluare informațională și că suferim de tulburări informaționale, consumăm fake news. Occidentul, în cărțile pe care le-a scris despre fake news, spunea cu uimitoare inocență că fake news a apărut odată cu alegerile din Statele Unite din 2016 sau odată cu Brexit-ul. Pentru noi, cei din Est, care suntem obișnuiți cu propaganda, pot fi semnul unei uimitoare inocențe, pentru că informarea, propaganda, propaganda, războiul informațional, maskirovka, adică înșelăciunea, camuflajul, toate lucrurile astea au fost cultivate și instrumentalizate de puterea bolșevică și apoi sovietică, începând din vremea mileniului. Printre narațiunile analizate de Marian Voicu în cartea sa se numără atât unele promovate în afara României, campania pentru Brexit, conflictul din estul Ucrainei și Crimea, criza refugiaților, dar și câteva cu care publicul român este mai familiar, cum ar fi cele privitoare la Revoluție și la evenimentele din martie 1990 de la Târgu Mureș. În plan extern, în Spania, socialistul Pedro Sánchez va depune astăzi jurământul de premier în fața regelui Felipe al VI-lea. Sánchez, un economist în vârstă de 46 de ani, a fost investit premier de către Parlament după ce acesta a adoptat moțiunea de cenzură împotriva guvernului conservator. Noul premier trebuie să gestioneze problema catalană, să aplice bugetul votat de conservatori și să organizeze viitoarele alegeri care ar putea avea loc în cursul anului viitor.